Dinamo! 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 Noi suntem pe primul loc, primii în casa mea, că finanțatorul nostru e băiat deștept. Cine ține cu Dinamo, ține fruntea sus, este câine până la moarte, campion Iisus. Noi suntem pe primul loc, primii în casa mea, că finanțatorul nostru e băiat deștept. Cine ține cu Dinamo, ține fruntea sus, este câine până la moarte, campion Iisus. Vine, vine Borcea cu Spartanii, fuge toți miliardarii. Dar vine, vine Borcea să ia cupa, să distrugă Europa. Vine, vine Borcea cu Spartanii și distruge toți dușmanii. Și mai are acum un singur dor, Liga Campionilor. Cine sare este câine și e norocos, nu se vinde, nu trădează și e valoros. E dorința fanilor, câinii fometați, Liga Campionilor să o câștigați. Cine sare este câine și e norocos, nu se vinde, nu trădează și e valoros. E dorința fanilor, câinii fometați, Liga Campionilor să o câștigați. Vine, vine Borcea cu Spartanii, fuge toți miliardarii. Dar vine, vine Borcea să ia cupa, să distrugă Europa. Vine, vine Borcea cu Spartanii și distruge toți dușmanii. Și mai are acum un singur dor, Liga Campionilor. Noi suntem pe primul loc, primii în clasa mea, că finanțatorul nostru e băiat deștept. Cine ține cu Dinamo, ține fruntea sus, este câine până la moarte, campion Iisus. Cine sare este câine și e norocos, nu se vinde, nu trădează și e valoros. E dorința fanilor, câinii fometați, Liga Campionilor să o câștigați. Vine, vine Borcea cu Spartanii, fuge toți miliardarii. Dar vine, vine Borcea să ia cupa, să distrugă Europa. Vine, vine Borcea cu Spartanii și distruge toți dușmanii. Și mai are acum un singur dor, Liga Campionilor. Vine, vine Borcea cu Spartanii, fuge toți miliardarii. Dar vine, vine Borcea să ia cupa, să distrugă